El l-a văzut, mi se pare. Uite că zice la el. Unde-i tati, Alexandra? Oh, pantalonii ești mai mare decât el. Alexandra, unde-i tati? Oh, puiul meu scump. Unde-i tati? Unde-i tati? Ce fericită e felia. Unde-i tati? Alexandra, unde-i tati? Uita să mai doarmă. Alexandra, unde-i tati? Uita să mai doarmă așa. Se lasă jos, îi place, fii atent. Îi place și vede și ea că e moală, e plăcut. Ce chiu e. Ce puțin cât ești descomptat. Oh. Mă sun să împiedice în el. Da. Alexandra! Tati, numai să nu cadă în bățul ăla și scoate ochii. Care l-a găsit? Un băț, a găsit un băț. Da, da. Alexandra! Unde-i tati? Uite o pasăre acolo, două. Unde-i tati, Da, Alexandra? Îi place, îi place, îi place. Uite, uite, uite. Mai știa să se arunce în iarbă, uite-te și tu. Mă Îi culme. place, fii atent, se joacă. Pe tati să nu ți-l chiar lase cu cap, ai grijă. Tălănește. Tati s-a prins. O, puiuț frumos. Ce să-ți benguie. Culmea culmilor. Tălănește ea în iarbă, uite-te și de... Copil de 1 an și 3 luni, cum știe să joace. Dai seama. Ce fericită e, fii atent. Place în iarbă, ce Îi zic? place, uite. Fii cum face. Prea ea intenționa să se... Alexandra, mergem noi acasă. Mergem acasă, Alexandra.